Oh, is Alex great or is he great? Alex e minunat, hai minunat. You love him? I'll give you a break. It is Sunday morning. All right. The training that we're about to go through, can I do that USB real quick? The training that we're about to go through is what I learned starting in 1993. I learned it from Alex, who was making $100,000 a month in income. Over $1 million a year at the age of 24. I learned it from and worked with people that were actually making $1 million a month in income as well. And I learned that I had to become a student to become successful in this business. Because I was a horrible failure in this business when I started. Unlike some people that you heard from yesterday who have gotten off to a fast start, in 1993 I did not get off to a fast start. It was an American-based company, only doing business in America. And after 3 months in the business, having talked to 50 people, I had sponsored a grand total of 1 person. And that 1 person was my mother. Okay. So that doesn't really count. Because she was just happy to be working with me. And happy to help out. I was horrible at the business. Because I wasn't coachable. I thought I knew everything that there was to know. And that I could convince people to do the business. Once I became coachable, I began to apply the skills that I learned. And over the course of the next year, my organization grew to 17,000 people. Because I learned that it wasn't about me. It was about the products. It was about my team. And it was about me being coachable. And learning from what other people were doing. As I talked about yesterday, I had to understand my why. I had to understand what I wanted to accomplish. And I had to set specific goals. It's easy if you're in sports, for instance. What's the main sport here? Is it soccer? Okay. Everybody likes soccer, right? Okay. Most people know. You play baseball at all? You play basketball? Basketball. Yeah, of course, you're tall.
So soccer, basketball. Fotbal, basket. When a team starts the season, Când o echipă începe sezonul, do they have a goal in mind? Au un scop bine stabilit în minte. What do they want to accomplish? Ce doresc să realizeze? Where are they going to? Încotro se îndreaptă. Do they want to win the championship? Vor să câștige campionatul. Of course they do. Sigur că vor. They always want to win the championship. Întotdeauna vor să câștige campionatul. When a company starts, când începe o companie, does the company want to fail? Compania vrea să aibă eșec? No, company wants to be successful. Compania vrea să fie de succes. Company has financial goals that they set for themselves. Are scopuri financiare pe care și le impun. They know what they're working towards. Știu încotro se îndreaptă. As you start to have children, în momentul în care ai copii, do you have goals for your children? Ai scopuri și țeluri pentru copiii tăi. What you want to accomplish, what you want them to accomplish. Ce vrei tu să realizezi, ce vrei să realizeze ei. Where you want to see them go. Încotro vrei să-i vezi îndreptându-se. For some reason, people start this business. Anumiți oameni încep această afacere din diferite motive. And too often, their why or their goals are very unclear. Și adesea, de ce lor și țelurile și obiectivele lor sunt foarte neclare. When I started, I just wanted to make a lot of money. Când am început, vreau să fac doar foarte mulți bani. I thought I want to make residual income. Vreau să fac venit pasiv. That's not enough. Asta nu e suficient. You have to be specific about what you want to accomplish. Trebuie să fii specific, exact. And where you want to build. Vis-a-vis de ceea ce vrei să atingi și ceea ce vrei să construiești. So I'm going to begin with a few questions about your why. Așa că am să încep cu niște întrebări vis-a-vis de ce-ul tău. Did everybody bring something to write with today? Toată lumea așa cu ceva de scris azi. Okay, most people, cool. Marea majoritate. So you know why you're doing this business. Atunci înseamnă că știi de ce faceți afacerea asta. My focus is going to be action items for the next 90 days. Scopul meu este acțiune pe următoarele 90 de zile. So, my question for you. Întrebarea mea pentru voi. What are the fundamental things you need to do in this business to have success? Care sunt lucrurile fundamentale în această afacere pe care trebuie să le faci ca să fii de succes? 1, you have to sponsor people. 1. Trebuie să sponsorizezi oameni. 2, you gather customers. 2. Să aduni clienți. 3, you help your team 3. sponsor people and gather customers. 3. Să ajuți echipa să adune oameni și clienți. So, over the course of the next 90 days, deci, în intervalul următoarelor 90 de zile, my question is, how many people will you sponsor? Întrebarea mea pentru voi este câte persoane veți sponsoriza? And write down that goal for yourself. Și scrieți-vă acest cel pentru voi. Specific goal. How many people will you sponsor? Câte persoane vei sponsoriza? In the next 90 days. În următoarele 90 de zile. Now that's a broader question. Încă o întrebare mai amplă. How many people will you talk to on a weekly basis about this business? Cu câte persoane vei discuta săptămânal despre această afacere? How many people will you share the chips with on a weekly basis? Cu câte persoane vei împărți produsele săptămânal? Câtor persoane le vei împărți produsele săptămânal? How many customers will you get on a weekly basis for the next 90 days? Câți clienți vei avea săptămânal pentru următoarele 90 de zile? Let's you think about that for a second. Vă las să vă gândiți la asta o secundă. Because what I want to give you is, if we understand why you're here, pentru că ceea ce vreau să vă dau eu este că dacă înțelegeți de ce vă aflați aici, what you want to accomplish, ce vreți să realizați, now the next step is doing the basic steps to accomplish that. Următorul pas este să faceți pașii de bază pentru a realiza acest lucru. You have to know how many people you want to sponsor. Trebuie să știi câți oameni sponsorizezi. The next question is, how do you sponsor them? Următoarea întrebare este, cum îi sponsorizezi? What words do you use to invite people? Ce cuvinte folosești ca să inviți oameni? How do you talk about the chips? Cum vorbești despre holograme? This is an area I'm pretty good at. Ăsta e un domeniu în care mă pricep destul de bine. Because I was really bad at it at the beginning. Și mă pricep la asta pentru că la început am fost foarte nasol, pentru că nu mă pricepeam deloc. Understand, we're using the same principles. Înțelegând că utilizând aceleași principii. Because the principles of this business don't change. Pentru că principiile aceste afaceri nu se schimbă. The cool thing is that we get to apply those principles to a revolutionary product. Lucru frumos în momentul în care aplici a
revolutionary product. Productul revoluționar. Da, produs revoluționar. That too. So we get to apply these basic skills aceste tactici de bază asupra produsului. To amazing set of products. Un produs fantastic. The goals that I'll set for you and that you set for yourself should make you uncomfortable. Scopul pe care ți-l propun eu și pe care trebuie să ți-l propui tu ție pentru tine însuți. It should make your days very full for the next 90 days. Ar trebui să fie foarte incomod, să-ți umple cele 90 de zile. I want you to be uncomfortable. Vreau să fii incomod, să te simți incomod. Because great things tend to happen when you step out of your comfort zone. Pentru că lucrurile mărețe se întâmplă în momentul în care ești din zona ta de confort. And your life can change as a result of it. Și viața ți se poate schimba ca și rezultat acestui lucru. I'll talk about this from the standpoint of a story. Am să vorbesc despre acest lucru din punct de vedere al unei povești. As I said, I didn't sponsor anybody in my first 3 months. După cum v-am spus, în primele 3 luni de zile n-am sponsorizat pe nimeni. Except my mother. În afară de mama mea. And at that time I was living in California. Și la momentul respectiv locuiam în California. My little boy was about 3 years old at the time. No, that's not true. He was 2 years old at the time. Băiețelul meu avea 2 ani la momentul respectiv. I started having kids pretty early. Am început să am copii destul de devreme. And I lived in California, and it was coming up on the Thanksgiving holiday in the United States. Am trăit în California și lucrul s-a întâmplat în ziua recunoștinței. Which is a big time when families all come together. În momentul în care întreaga familie e împreună. So I'm in California trying to start my network marketing business. Deci sunt în California și încerc să-mi pun la cale afacerea de network marketing. And in November, all of my family was coming together in Dallas, Texas. Și în noiembrie toată familia s-a adunat în Dallas, Texas. I had talked to everyone I knew in California. În California vorbisem cu toată lumea pe care o cunoșteam. I'd lived in California for about 4 years at that time. La momentul respectiv trăisem în California cam de 4 ani de zile. So I was going back to my parents' house in Dallas, Texas. Așa că m-am dus la părinții mei acasă în Dallas, Texas. 20 of my family members were going to be at my parents' house in Dallas. 20 de membri ai familiei mele urmau să fie la părinții mei în Dallas. So I thought this was perfect. Și m-am gândit că e perfect. I can do an in-home for my family. Pot să fac o prezentare de familie pentru familia mea. They're my family. Doar familia mea. My mom's already in the business. Mama mea oricum face parte din afacere. I was sure everyone was going to want to join the business. Și eram sigur și eram convins de faptul că toată lumea se va înrola în afacere. So I traveled to Dallas. Așa că m-am dus la Dallas. We didn't have any PowerPoints at that În time. momentul respectiv nu existau PowerPoint. Because this was 1993. Pentru că, aduceți-vă aminte, vorbim de 1993. No one had computers in În 1993. 1993 nimeni n-avea calculatoare. So they had no PowerPoints. Așa că n-aveau PowerPoint-uri. So I carried a flip chart, Și mi-am dus un flip chart, which was about this big. care era de mărimea acestuia. This was my flip chart that I carried on the plane with me to Dallas. Asta a fost flip chart pe care l-am cărat pe avion cu mine la Dallas. Hitting people in the head as I walked down the aisle with my flip chart. Lovind oamenii în cap în momentul în care coboram. I get to my parents' house in Dallas. Ajung la casa părinților mei în Dallas. And I walk in and there's my whole family. Și intru și acolo s-a aflat toată familia mea. And I remember sitting at the table with my brother, Și mi-aduc aminte că stăteam la masă cu fratele meu, my cousin, cu verișorul meu, another cousin, un alt verișor, my brother-in-law, natul meu, all the men of the family. toți bărbații familiei. And my mom walks up behind my brother Și mama mea stă în spatele fratelui meu and says, "Boys, și îmi spune, băieți, Paul has a little business he started. Paul are o afacere mică pe care a început-o. And he'd like to talk to y'all about it." Și vrea să vorbească tuturor despre asta. You've never seen men Niciodată n-ați văzut bărbați dive into their food more aggressively at that point. care în momentul respectiv să-și înfigă furculițele și cuțitele în mâncare. Nobody would even make eye contact with me. Nimeni nu avea contact vizual cu mine. They immediately started going, "Brr." Imediat a început să mănânce. They were looking everywhere else they could except at me. Se uitau peste tot pe unde puteau mai puțin la mine. Because they didn't want to hear about any business. Pentru că nu vreau să audă de nicio afacere. So I just said, "Guys, it's okay. Așa că ne-am spus, mai băieți, e ok. We'll talk in the next couple days." O să discutăm în următoarele
următoarele zile. We were going to be together for 2 days. Urma să fim împreună 2 zile. Over the course of that next 2 days, În decursul următorilor 2 zile, it's amazing how 20 people in a family e fantastic cum 20 de oameni dintr-o familie can absolutely avoid you for 2 days in a row. pot să te evite 2 zile la rând. I would walk into a room, everyone would leave the room. În momentul în care intram în cameră, toată lumea ieșea din cameră. I'd walk outside, everyone would go inside. Dacă ieșeam afară, toată lumea intra în casă. Okay, I kid you. The only one that talked to me for 2 days was my mother. Singura care vrea să vorbească cu mine timp de 2 zile a fost mama mea. And my little 1-year-old child. Și copilul meu de 1 an de zile. The entire family avoided me. They didn't want to hear anything about some business. Restul familiei toți m-au evitat, fiindcă nu vreau să audă nimic de nicio afacere. So here I was. I wake up on the day that everyone's leaving. Așa că mă trezesc în ziua în care toată lumea vrea să plece. Since my parents' house was full, I was staying about a mile away at a relative's house. Și întrucât casa părinților mei era plină, am stat aproximativ la 1 milă distanță la casa unei rude. I wake up on Saturday morning. Mă trezesc sâmbătă dimineața. And I realize my in-home is all about to leave. Și îmi dau seama că toți membrii familiei mele urmează să plece. Because my family lived in all other cities. Pentru că toți membrii familiei locuiau în orașe diferite. And I woke up in a cold panic at 6:30 in the morning. Și mă trezesc într-o dimineață friguroasă la ora 6 dimineața. And I called my parents' house. Și sun la părinții mei. And I said, Mom, Și spun, mamă, can I come over and give a presentation? pot să vin să țin o prezentare. And my mom, who loves me, Și mama mea, care mă iubește, said, it doesn't look good. și mi-a spus, nu arată bine situația. I wouldn't advise it. Nu ți-aș recomanda. I said, well, let me talk to Dad. Și atunci am spus, lasă să vorbesc cu tata. I say, Dad, can I come over and give a presentation to everybody? Can you make everyone stay? Și am spus, tată, pot să vin să țin prezentarea tuturor, pot să faci să rămână. And my dad says, Paul, și tata mi-a zis, Paul, it doesn't look good. Nu arată bine. I wouldn't advise it. Nu-ți recomand. So I got my aunt on the phone. Așa că am sunat-o am vorbit cu mătușa mea la telefon. And I said, please, can I come over and give a presentation to you guys? Și am sunat-o și am întrebat-o, te rog, poți să vin să vă țin o prezentare? I'll be very quick. O să fiu foarte rapid. She had a long pause. A făcut o pauză lungă. Finally, she said, și în final a spus, okay, I'll ask if they can stay. În regulă, o să-i rog să văd dacă vă rămân. Understand at this time it's 7 o'clock in the morning. Imaginați-vă că era 7 dimineața. I throw my big flip chart in the car. Mi-arunc flip chart-ul mare în mașină. I only have to drive about 2 miles. Nu trebuie să conduc decât vreo 3 mile. It's like 5 minutes away. E cam 5 km distanță. Okay? So I'm driving up to my parents' house. Așa că conduc la casa părinților mei. And all the cars outside of my parents' house Și toate mașinile din afara casei părinților mei are already running. Aleargă, yes. It's basically like my aunt heard that I was coming. Practic, era ca și când mătușa mea auzea că vin. And she yelled through the house. Și a început să urle prin casă. He's coming! Run! Run! Because they all went out to warm up their cars. And so I pull up, the cars are running. And I walk through the front door. And everyone's walking towards the front door holding their coffee. And I like block them with my big flip chart. And I go, sit down. And they were mad. So they're grumbling. The whole family sits down. They all look like this. Have you ever presented to family members that look like this? They left the cars running while they sat down. So I set up my big flip chart. And I start going through the presentation. And I'm making eye contact with them. Because I'm afraid they're going to leave. And I do like a 10-minute presentation. It's normally 30 minutes. I did it in 10. Sweating.
Okay? Halfway through the presentation, they drop their arms. Pe la jumătatea prezentării au lăsat mâinile jos. And they start leaning forward. Și au început să fie atenți. Then they start listening. Și au început să asculte. Then they start joking. Și au început să facă glume. By the end of that presentation, Până la sfârșitul prezentării, they're all arguing with each other toți se certau unul cu celălalt about who's going to go in first. And they all start arguing, saying they always wanted to do it. And they all came into the business that day. And that is the reason that I am here with you today. Și acesta este motivul pentru care sunt cu voi astăzi. I had to have that. I don't know if I could have kept going. Nu știu dacă aș fi avut puterea să merg înainte. Because I had done such a horrible job and been beat up so badly, I didn't know if I could have kept going. Pentru că făcusem așa o muncă oribilă și am fost învins de atâtea ori încât nu știu dacă mai aveam puterea să continui. That I stepped way out on the ledge. Ne-am depășit limitele. I got way out of my comfort zone. Am ieșit mult afară din zona mea de confort. And with that new team, that team is what grew us to 17,000 over the next year. Și cu acea echipă nouă, asta ne-a dus la o creștere de 70.000 în următorul an. I learned to get out of my comfort zone. Am învățat să ies afară din zona mea de confort. Because I realized I wanted better. Pentru că am realizat că vreau mai bine. I wanted more. Vreau mai mult. In order to get more and to get better, pentru a avea mai mult și mai bine, I had to be uncomfortable. Trebuie să ies afară din zona de confort. See, I knew what I wanted. Știam ce vreau. Before I went to do that in-home at my parents' house, înainte de a face acea prezentare de grup la părinții mei acasă, I had begun studying about the industry. Am început să studiez despre industrie. And I began talking to people that were more successful than me. Și am început să vorbesc cu oamenii care erau mai de succes decât mine. And I had written down specific goals about what I wanted to accomplish. Și aveam scrise țeluri specifice despre ce doresc să ating. Financial goals. Țeluri financiare. How many people I would sponsor. Câți oameni am să sponsorizez? How many customers I would gather. Câți clienți voi avea? I wrote down the same goals that I just asked you to write down. Am scris aceleași țeluri pe care le-am cerut vouă să le scrieți. And I set very high goals for myself. Și am stabilit țeluri foarte înalte pentru mine. At that time I was working about 12-hour days. În acel moment lucram cam 12 ore pe zi. And I found another 5 hours to work my business. Și am găsit încă 5 ore să lucrez pentru afacerea mea. Which meant I slept a little less. Și asta înseamnă că am dormit mai puțin. That's okay. Este în regulă. I needed to be outside of my comfort zone. Vreau să fiu afară din zona mea de confort. I didn't have time for this business. I made time for the business. Nu aveam timp pentru această afacere, dar mi-am făcut timp. Because I felt it was important. Pentru că am simțit că este important. So what are you scared of in this business right now? Sau de ce ți-e frică în acest business în acest moment? Who are you scared to talk to? Cui este frică să vorbească? I found that oftentimes people are more scared of success than they are of failure. Am aflat că oamenilor este mult mai frică de succes decât să piardă. What's the thing you're most scared of in this business? Care este lucrul de care ți-e frică cel mai mult în această afacere? Write that down. Scrie. What is it? Care este? Is it rejection? Este frica de respingere? Is it a friend thinking you made a stupid decision? Este un prieten care crezi că te-a pus o decizie stupidă? Is it fear of not making enough money? Este frica că n-ai să faci destui bani? Is it that you don't think you're successful right now? How can you get someone else that's successful? Este teama că tu, dacă nu ești de succes în acest moment, nu o să poți să ajuți pe nimeni să fie de succes? What are you afraid of? De ce ți-e frică? Afraid to go into other countries because you don't speak the languages? Ți-e frică să mergi în altă țară pentru că nu vorbești limba? I've built in 30 countries around the world. Am construit în 30 de țări în jurul lumii. And I speak English. Și vorbesc engleză. And a little bit of Spanish. Și puțin spaniolă. But not very good. Dar nu foarte bine. I don't speak Romanian. Nu vorbesc românește. I don't speak Mandarin. Nu vorbesc mandarina. Chineză. Cantonese. Cantoneză. Taiwanese. Taiwaneză.
Portuguese. Portugheză. I don't speak any of those languages. Nu vorbesc niciuna din aceste limbi. I built business in all those countries. Am construit afaceri în toate aceste țări. What are you afraid of? De ce ți-e frică? You're afraid of traveling? You've never traveled? Ți-e frică să călătorești? N-ai călătorit niciodată? You're afraid of presenting? Ți-e frică de prezentări? You're afraid of talking in front of people? Ți-e frică să vorbești în fața oamenilor? That's the biggest fear for most people. Asta este cea mai mare frică a oamenilor. Most people think if I have to be successful by talking in front of people, I can't do this. Mulți oameni gândesc dacă înseamnă să fiu de succes să vorbesc în fața oamenilor, nu pot să fac asta. Around the world, the number one fear is public speaking. În jurul lumii, frica numărul 1 este teama de a vorbi în public. People fear public speaking more than they fear death. Oamenilor le este frică să vorbească în public mai mult decât de moarte. On most studies that are done around the world. Majoritatea studiilor în jurul lumii arată asta. What are you afraid of? De ce ți-e frică? Because we're going to talk about that. Pentru că o să vorbim despre asta. Because this business starts with very basic things. Pentru că această afacere începe cu niște lucruri de bază. First, knowing why you want to do the business. Prima dată să-ți cunoști de ce vrei să faci această afacere. Then you make a list of who you want to talk to. După aceea, fă o listă cu oamenii cu care vrei să vorbești. So let's start there. Haideți să începem de acolo. I want you to write down 5 people that you will talk to over the course of the next 2 weeks. Vreau să notez 5 oameni cu care vei vorbi în cursul următoare 2 săptămâni. 5 people you will invite to look at this business. 5 oameni pe care o să invit să vadă această afacere. And write those names down. Și scrie-le acolo. 5 people. 5 oameni. I'll give you 30 seconds to write them down. O să-ți dau 30 de secunde să-i scrii. Okay, so who are those people? Bun, deci care sunt acești oameni? I would encourage you to talk to, sponsor people that are better than you. Te-aș încuraja să vorbești și să sponsorizezi oameni care sunt mai buni decât tine. Smarter than you. Mai deștepți decât tine. More successful than you. Mai de succes decât tine. Who are your 5 people? Care sunt cei 5 oameni ai tăi? As you're looking at those 5 names, does it make you nervous? Și dacă te uiți la aceste 5 nume, te face nervos sau nu? It used to make me nervous. Pe mine mă făceau nervos. I hated inviting. Uram să invit pe acești oameni. Because I've been so bad at it. Pentru că eram atât de prost la asta. I was afraid to open my mouth and say anything. Mi-era frică să deschid gura să spun ceva. Because I was afraid I was going to be rejected again. Pentru că mi-era frică că voi fi respins din nou. I mean, literally, I had friends that didn't talk to me for like 6 months. Aveam prieteni care nu mi-au vorbit 6 luni. They invented caller ID. Y'all have caller ID in Romania? So you can, like on your phone, you can see who's calling? Yes. Okay. They invented that because of me. Au inventat numele noi de telefon, identificarea pe numele de telefon datorită din cauza mea. Because back in 1993, they didn't have caller ID. Pentru că în 93 nu exista așa ceva. Caller ID was called children. Have your children answer the phone and ask who it is. Îi punea pe copii să răspundă la telefon să vadă cine sună, să identifice apelantul. I'd call up and say, hey, is your mom home? Am sunat și întrebam, este mama ta este acasă? And you'd hear the mom in the background saying, ask who it is. Și auzea mama din spate, întreabă cine e. I'd say, tell them it's Paul. Spune că este Paul. You hear the child say, it's Paul. It's Paul. Este Paul. And you hear the mom yell back. Și mama striga înapoi. Tell them I'm not home. Spune că nu sunt acasă. And I'd say, tell your mother I heard that. Spune mamei tale că am auzit asta. Mom, he heard that. Mama a auzit asta. Hang up the phone! What? Ține telefonul. Caller ID in 1993. Identificator de apeluri 93. I had done a horrible job, and here's what I'd done a bad job at. Am făcut o treabă oribilă și haideți să vedeți la ce am fost foarte rău. Tell me if this sounds anything like what you've done. Spune-mi dacă asta sună ca și ceva de care te-ai lovit și tu. Hey Tom, this is Paul. Hei Tom, aici e Paul. Hey Tom, listen, I've started a business with this new company. The name of the company was called Excel, by the way. I've started a new company with a company called Excel. Uite, Tom, încep un nou business cu o companie numită Excel. And our product was long distance.
telephone. Și produsul nostru este de lungă distanță, de apel de lungă distanță, de telefon. Yeah, really sexy, long distance. Very exciting. And I'd say, hey Tom, you know, I'm excited because I think I can make a lot of money here. Tom, sunt entuziasmat pentru că cred că voi face foarte mulți bani aici. It's got a compensation plan that pays me a lot of money for getting customers. Are un plan de compensare care mă plătește foarte bine pentru că aduc clienți. And it pays that down through 7 levels. Și asta se plătește prin 7 generații. And I get a percentage of everybody's long distance. Și primesc procente de la fiecare de la And then it has this thing called a coding bonus where I build 12 and then I build another team and then another team and then I make a little bit from everybody that comes in. Și pot să construiesc o altă și o altă echipă și primesc bani după toți care intră. Okay, that's how I was starting my conversations. Așa am început conversația. Do you think they were excited to hear about that? Credeți că erau entuziasmați să audă asta? Does anybody want to hear about compensation plan? Vrea cineva să audă de plan de compensare? Does anybody want to hear about how much money I'm going to make? Vrea cineva să audă câți bani am să fac eu? If I get them to join? Dacă introduc pe ei? No! Nu! People don't care about how much money you're going to make. Nu interesează câți bani faci. They want to know how much money they're going to make. Vor să știe câți bani vor face ei. In America, it's called throwing up all over people. How do you say that? It's called. That's what we call it, throwing up on people. Asta înseamnă să vomiți peste oameni. That's what I did. Asta am făcut. To all my friends. Cu toți prietenii mei. And then I got mad at them when they didn't want to hear about the business. După aceea am fost supărat pe ei când au vrut să intre în afaceri. So I would call them and gripe at them for not wanting to hear about the business. Și okay. I would gripe at them. I'd yell at them because they're supposed to be my friends. Why aren't they want to hear about the business? I-am sunat și am țipat la ei de ce nu vor să intre în afacere. Do people like to be yelled at? Le place oamenilor să țip la ei? Not so much. Nu atât de mult. So you can see why I wasn't very effective at inviting. Așa că puteți să vedeți de ce nu eram atât de eficient la invitații. Have you ever tried to convince somebody to look at this business? Ați încercat să convingeți pe cineva să se uite la această afacere? Ever done that? Ați făcut asta vreodată? Yep. Here's what I learned. Uite ce am învățat. I'm not selling anybody anything. Eu nu vând nimic nimănui. I'm not convincing anybody of anything. Eu nu conving pe nimeni de nimic. All I'm doing is asking a question. Tot ceea ce fac este să pun o întrebare. And it's not about me needing someone to work with me. Și nu este vorba despre faptul că eu am nevoie de cineva ca să lucrez. It's about who do I want to work with. Este despre cu cine vreau să lucrez. Here's what I decided to do. I called it the dinner list. Dinner list. Who do I want to have dinner with? Yes. Am făcut lista cu oamenii cu care aș vrea să iau cină. I made a new list of names. Am făcut o nouă listă de nume. And I thought, who do I want to have dinner with a year from now? Și m-am gândit cu cine aș vrea să iau cina peste un an de zile. And I wrote down everybody I could think of that I wanted to have dinner with in a casual setting. Just have a good time with them. Și am scris pe toată lumea cu care aș fi vrut să iau cina, să mă simt bine și să petrec timp cu ei. Some people call it a beer list. Who do you want to have a beer with a year Unii from o now? numesc lista de bere. So I came at it from the perspective of who do I want to be around? Și am plecat de la perspectiva cu cine aș vrea să mă înconjur. Because in this business I realized I'm working for the people that I sponsor. Și am realizat că în această afacere lucrez cu oamenii pe care îi sponsorizez. They don't work for me. Ei nu lucrează pentru mine. Then I learned how to invite properly. Și atunci am învățat cum să invit corespunzător. All I was asking them to do was to look at the business. Tot ceea ce le ceream era să se uite la această idee. So that's what I did. Și asta am făcut. I asked them to look at the business. I-am rugat să se uite la afacere. And I didn't convince them of anything. Și nu i-am convins de nimic. I simply asked a question. Simplu le-am pus o întrebare. So how are you asking that question? Cum o să întrebi tu această întrebare? An invitation is not a discussion of the compensation plan. O invitație nu este o discuție despre planul de compensare. It's not a discussion of the peer review journal. Nu este o discuție despre revista de terapie alternative. It's not a discussion of our technology. Nu este o discuție despre tehnologia noastră. If anything, you tell your very short story.
Dacă le spui ceva, spune-le pe scurt povestea ta. And ask them if they're open to looking at the business. Și întreabă dacă sunt deschiși să se uite la afacerea ta. In order for you to build a successful team, pentru tine ca să construiești o afacere de succes, everything you do has to be duplicated. Tot ceea ce faci tu trebuie să fie duplicabil. You want your team to do exactly what you do. Vrei ca echipa ta să facă exact ce faci tu. Make your list. Fă lista. You've written down 5 names. Scrie 5 nume. You should have a list of 100 names almost on a regular basis. Ar trebui să ai o listă de 100 de nume în mod obișnuit. You're never going to stop meeting people in this business. Nu o să te oprești să cunoști oameni în această. Ever. That list is always going to be growing. Întotdeauna va crește lista ta. Now you have your list, you have to invite them. Acum că ai lista, va trebui să inviți. As Alex said, I was an actor for most of my life. Așa cum a spus și Alex, am fost un actor toată viața mea. I did very little on TV and movies. Am făcut foarte puțin televizor și film. I mostly did theater. Mai mult am făcut teatru. My whole life, from the age of 8 till 25, was all theater. Toată viața mea de la 8 la 25 de ani a fost teatru. Did it in New York, did it in Los Angeles. În New York, în Los Angeles. Worked with a Moscow art theater director. Am lucrat cu teatrul din Moscova. That's what I did. Chekhov. Asta am făcut. Shakespeare. All the music. Shakespeare. Toate muzicile. So I like scripts. Scripts. I like things written down. Îmi plac scenariile. And I like to know what I'm going to say. I like to practice it. Și îmi place să practic. So let's figure out what you're going to say. Hai să vedem ce să spui. Because you have to do it in such a way that everyone on your team can do it. Trebuie să o faci într-un fel în care toată echipa ta poate să facă. I did this exercise about 6 months ago when I was here. Am făcut acest exercițiu acum 6 luni când am fost aici. But it's nice to review it. Dar este frumos să ne-l amintesc. Because we have a lot of new people in the room. Pentru că avem mulți oameni noi în sală. I'm going to give you a quick example of an inviting script. Am să vă dau un exemplu rapid de invitație. Hey Tom, this is Paul. How you doing? Hey Tom, aici e Paul. Ce faci? I found a company that I'm working with called CieAura. Have you ever heard of it? Am găsit o companie cu care lucrez, numită CieAura. Ai auzit de ea? Well, they've created a revolutionary technology. It's chips. It's like acupuncture without the needles. Ei bine, au creat o tehnologie revoluționară, se numesc holograme, este un fel de acupunctură fără ace. It's a US-based company. Este o companie din Statele Unite. That's just opening all of Europe. Și acum se deschide în toată Europa. I'm on a team that is opening all of Europe. Eu sunt în echipa care deschide Europa. Now, I thought of you. M-am gândit la tine. I want to know if you're open to taking a look at this business. Vreau să știu dacă ești suficient de deschis să te uiți la această idee. If I ask Tom that question, what's Tom's answer probably going to be? Dacă eu îl întreb pe Tom această întrebare, care credeți că este răspunsul lui? Is Tom going to want to hear about it, yes or no? Va vrea să audă sau nu? Yes. Would you want to hear about it, yes or no? Yes. Tu ai vrea să auzi despre asta, da sau nu? With that invitation, are you going to ask me about the compensation plan? Cu această invitație o să mă întreb de planul de compensare? Probably not. Probabil că nu. Are you going to ask me a lot about the product? O să mă întreb mult despre produs? Maybe. Poate. I'll say, I'm going to bring you some samples of the product when we meet. O să spun, o să-ți aduc niște mostre când ne întâlnim. And we'll go over all the details of the business. Și o să intrăm acolo în toate detaliile afacerii. Because I'm putting together a small team. Pentru că acum alcătuiesc o mică echipă. Then I'm going to set an appointment. Și după aceea stabilesc o întâlnire. When I'm avoiding with that type of invitation, I'm not going into any detail about the T's. Nu intru niciun fel de detalii despre ce ai cu astfel de invitație. Or about the journal. Sau despre jurnalul de terapie. Or about the compensation plan. Sau despre planul de compensare. Very short, very sweet. Foarte scurt. Because I'm not convincing Tom to do anything at this point. Pentru că nu vreau să-l convinc pe Tom să facă nimic în acest I'm simply figuring out if he is open. Pur și simplu vreau să văd dacă este deschis. An invitation shouldn't take any longer than 2 to 3 minutes. O invitație nu ar trebui să dureze mai mult de 2-3 minute. If it is, you're talking too much. Dacă este, înseamnă că vorbești prea mult. And now you're selling. Și atunci vinzi. Do you enjoy selling your friends on things? Îți place să vinzi ceva prietenilor? Do you enjoy doing that? Îți
Do you enjoy if your friends try to sell you on things? Îți place dacă prietenii tăi vor să-ți vândă ceva? I don't like that. No one does. Nimănui nu-i place asta. So don't do it. Deci nu o face. You're not selling them. Nu le vinzi nimic. You're assuming that your friend is intelligent. Tu presupui că prietenul tău este inteligent. And they can make a business decision for themselves. Și pot să iau decizie de afaceri pentru ei înșiși. If you have to convince them they're not the right person for your team. Dacă trebuie să-i convingi, nu este persoana potrivită pentru echipa ta. You want to work with people that don't have to be convinced. Vrei să lucrezi cu oameni care nu trebuie convinși. They see it and they want to build. Ei văd și vor să construiască singuri. Everybody stand up for me. Fiecare stea în picioare. I've been doing all the talking, now you get to talk. I want you to pair up. And I want you to give the person the best invitation that you can. We're going to assume that they're a friend. Start. How did everybody do? Good invitation. Pretty good. This is the way it works. A year from now, when we are doing meetings in Rome, or doing meetings in Madrid, or doing meetings in Frankfurt, or Munich, or Moscow, or Serbia, or Croatia, I should be able to ask people randomly, how were you invited? And the inviting technique that you're working on right now should be the same way that they invite their people. That's the way this works. Because I became a student, and I found people that were great at inviting. And I said, teach me how to invite. And they said, do you want to keep your friends? And I said, yeah, I'd like to keep my friends. And they said, then treat this like a business. Don't convince people, don't beat people up. Trust that your friends are intelligent enough to see it. And ask them if they are open. So now you've invited them. You set an appointment. And you say, let's get together at the coffee house at this specific time. A day before you meet with them, you're going to send them a text and say, are we set? Now, when you're doing the invitation, if they start asking a bunch of questions, deci în momentul în care faci invitație și încep să te întrebe, să spună anumite întrebări. And they say, well, tell me about how we're going to make money. De exemplu, your answer is very simple. Spune-mi cum o să facem bani. Răspunsul tău va fi foarte scurt. No. Nu. If they say, tell me more about the product. Dacă vor spune mai multe, dă mai multe detalii despre produs. Very simple answer. Răspunsul e foarte simplu. No. Nu. Why do you say no? De ce le spui nu? Because even if you're very good at talking about this business, pentru că chiar dacă ești foarte bun în a vorbi most people aren't. Această afacere, majoritatea nu sunt. You want to get the information to them so that they can make an intelligent business decision. Vrei să le dai informații astfel încât să poată lua o decizie vis-a-vis de afacere inteligentă, o decizie inteligentă vis-a-vis de afacere. You want to get chips on them. Vrei să le pui hologramă. You want to walk through the compensation plan with visuals. Să treci prin planul de compensare cu slide-uri. So that they can make a business decision. Astfel încât să poată lua decizie vis-a-vis de afacere. So you're not going into more detail. Deci nu mai intri în mai multe detalii. Are you being dishonest at all? Sorry? Are you being dishonest at all? Nu o să fii deloc necinstit. No.
Nu. Name of the company, CieAura. Numele companiei CieAura. If they want to look at your website, give them your website. Dacă vor să se uite pe pagina ta de internet, dă-le pagina ta de internet. You're not hiding anything from them. Nu ascunzi absolut nimic față de ei. You're setting an appointment. Fixezi o întâlnire. And you want to cover the information in a professional way. Și vrei să acoperi toată informația în mod profesionist. So now you go to your meeting. How are you going to present? Acum mergi la întâlnire. Cum vei prezenta? I want you to hear from Miss Barbara. Vreau să auziți de la doamna Barbara. Barbara is somebody that, as a retailer, Barbara este cineva care ca și distribuitor. In my former company. A fost distribuitor în compania în care am lucrat anterior. The whole time I knew her, she earned around $20,000 a month. În momentul în care am cunoscut-o, câștiga undeva la 20.000 pe lună. She's earned anywhere from $20,000 to $50,000 a month. Hai să zicem între 20.000 și 50.000 de dolari pe lună. For many years. Timp de mulți ani de zile. Here, she's not a retailer. Aici nu e distribuitor. Here, she's corporate. Nu, aici face parte din stafful companiei. She took a pay cut. Da, și-a luat liber. But she understands what it takes to build a huge organization throughout all of Europe. Dar înțelege ceea ce înseamnă să construiești o organizație masivă pe teritoriul Europei. I like people on the corporate team that have retailer experience. Îmi plac oamenii din stafful din bordul de conducere care să aibă experiență ca și distribuitori. Because they know who they work for. Pentru că știu pentru cine au lucrat. So Barbara, talk to us about going from an invitation to presentation and beyond. Barbara, vorbește-ne, te rog frumos, cum faci invitația și prezentarea. Ladies and gentlemen. Doamna, Barbara!